Am revenit. Mergem mai jos acum. Mă dau. Așa. Mergem iarăși la păscut cu capri. Fac aici 12.000 de. Uitați, baba, deci asta e baba, asta e Violeta, ăsta e scaunul, care o să-l iau fix chiar acum. Șica, cu Șica. Nu-l dărâma prostul familiei. Nu-l dărâma, mă, că știu eu, vreau să fac ceva. Nu-l dărâma. Lasă. Hai să-mi punem pietrele la loc. Stai cu mai încolo, mă. Caprii, nu știu dacă se vede, dar sunt pe aici. Așa. Poate la tine să o vede, că la mine nu prea, cred. Așa, punem pietra aici. Și luăm scaunul. Adi să-l luăm, dar că vreau să fac aici ca un fel de loc frumos. Of! Sau la aia care a fost cu fractul, cu Ion, de unde se vedea bățul pe o cameră. Hai că îmi iau un băț. Tată, unde ești? Hai, și noi, Adi, mai e sus. Așa, mi-am luat un băț. Bățul putere. Nice. Haide, bă! Mergem pe deal. La păscut cu caprii. Cetit. Lui șmecher. Aoleu, ce e pe aici? Haide, bă! Ăla dă cu un băț. Hai, dă-l dracu, haide. Alin Ionescu care înjură pe like. Dăm rigi ca pe CS. Exercițiu de cărați. Ăla mai mult se bate cu iarba. Pe pufuletii și pădurea cu caprii. Shit. Hai cu mai jos așa. Tata. Parul de acoale, așa. Până aici. Deci cam așa e parul. Ăsta că tot satul. Mă mândrea și eu cu caprile pe atât am și eu. Mă mândrea și cu animalii eu. Nu mă bănesc interes cu mașină sau cu ceva. Tu nu mai filmezi? Da, păi bravo. Așa. Aventuri cu Alin, Pantan 13. Ce treaba unul după aia? Nu. Și eu la fel. Dar nu prea am multe căcaturi pe mine. Tu ți-ai terminat de scris? Sârmă înghipoată. Sârmă înghipoată, dacă... Așa e? Bravo. Hai că sârmă înghipoată. Unde trecu s-a dus tata? Uite, băi, ia-o pe drumul ăla, pe cărarea aia. Unde? Uite așa, uite aia care se duce așa. Pe asta? Da. Așa. Ne lăsăm jos. Băgăm ea și pula. E o pulă. Am înțeles, nu mă înjura. Ce nu mai înjura? M-am prins. M-am prins. Păi sunt multe de-astea, cât? Hai de pula mea. Eu v-am spus să nu veniți cu mine, dacă n-aveți venit. M-am agățat. M-am agățat tot. Mami, mi-a intrat sub... Nu, că tu ai Alin, dai joasă.
Să intrăm pe aici. Spune Adrian Savu. Hai cel mai bine. Îi fac și lui canal, abonați-vă la el cine e abonat la mine. Când s-au abonat la mine, atunci vă abonați și la el dacă vreți. Și mergem pe aici. Unde e cărare. Adi, vezi că aici e sârme. Dă-te în jos să-mi scap telefonul. Pune piciorul așa. Aventuri cu Alin partea 5. Ia uite. Asta e QR? Eu ne vede și pe camere și tu nu le vezi. Nu mai am net. Da? Da, uite. Ce? Da să filmez. Ia mă, arată-te dracu că nu văd nimic. Da să filmez. Trebuie să-ți mai ștergi din jocuri sau ceva, că ai spațiu insuficient. I-a părea spațiu insuficient și că n-are net. Mai șterge și tu câte ceva de acolo. Sau fă cum te-a învățat Ștefi, Adi. Uitați-l cum stă. Haide bă, că tata e mult acolo. Hai, fire al drept. E, bacu. Stai că tu la Alin.